Acum ne uităm la domnul Timi care are un drill super performant acum. Nu știu dacă se vede. Opa, e fain de tot. Uitați acolo un rățou. Chiar rață, o prins lui și țăcălață sălbatică. Ia-o cu miciocul frumos. Nu am pic să luăm miciocul. Uite ce-o prins aici. E ciocla, m-a găsit. Și are și peștele în bot. Acum e cel mai fain drill care... că te nieți, fraiere. Opa! Dar ce e ăla? Cormoranul? Ce e asta? Stai să vedem. Ce Dumnezeu e ăsta, mă? N-am ia. Stai așa că e filmat tot. Rat! Stai așa. Hai mă, deasupra să se vadă. Eu prins rața sălbatică aici, mă prezentăm un pescuit. Uite, dar trebuie că după aia zboară și rupe firul. Ce pula mea să fac cu el? Poți ține de cap ca să... Uitați aici, ce e asta? Stați, rățușcă, stai cu minte. Stai că-ți dăm drumul cumva. Stai să o filmăm fain. Aici e... Mea pula e. Uite, ce e asta? O rățușcă, fazan. No. Acum trebuie să-i dăm drumul, că nu o mâncăm. Stai că o desfac, mă să închid. Dar vezi să nu... Că după aia pe firul. No.